Iubitul meu copil, auzi liniștea care te înconjoară acum? Acesta este momentul când, retras de la zgomotul lumii, suntem în sfârșit doar tu și eu. Mă aplec aproape de tine în seara aceasta ca să te liniștesc, ca să te îmbrățișez, ca să torn pace în inima ta obosită. Știu cum a fost ziua ta. Știu câte gânduri se învârt acum în mintea ta, câte griji îți apasă umerii. Dar acum, în acest moment sfânt, când îți așez capul pe pernă, vreau să simți: sunt aici cu tine și niciodată, dar niciodată nu te voi părăsi. Copilul meu, poate că și astăzi te-ai trezit obosit. Poate că noaptea nu ți-a adus odihna după care tânjai atât de mult. Te-ai rostogolit, gândurile tale au tot învârtit în cerc și când în sfârșit a venit zorile, te-ai simțit ca și cum nu ai fi dormit deloc. Cunosc acest sentiment, văd oboseala din ochii tăi, simt epuizarea care străbate trupul și sufletul tău. Dar în seara aceasta va fi altfel. În seara aceasta vom închide împreună ziua, vom lăsa jos împreună poverile și vom găsi împreună pace în prezența mea. Permite-mi să mă apropii de tine. Permite-mi să-ți spun că nu există nicio grijă pe care nu aș putea să o port în locul tău. Nu există nicio povară care ar fi prea grea pentru mine. Eu sunt Dumnezeul tău, care am creat stelele, care susțin universul și cu aceeași putere, cu aceeași dragoste, veghez și asupra ta. Tu ești copilul meu prețios, lumina ochilor mei. Când te uiți noaptea la cer și vezi stelele, gândește-te la asta. Pe fiecare o cunosc pe nume și pe tine te cunosc pe nume. Fiecare fir de păr de pe capul tău l-am numărat, văd fiecare lacrimă a ta, aud fiecare oftat al tău. Dragă copil al meu, știu că astăzi ai luptat. Ai luptat cu nerăbdarea când familia ta te-a pus la încercare. Ai luptat cu frica când te-ai uitat spre viitorul nesigur. Ai luptat cu durerea când s-au redeschis rănile vechi. Te-am văzut când credeai că nimeni nu ia seama. Te-am auzit când credeai că nimeni nu te ascultă. Dar eu am fost acolo în fiecare clipă. Am fost acolo când a trebuit să fii puternic. Am fost acolo când înghițeai lacrimi. Am fost acolo când simțeai că nu mai poți continua. Și acum, când ziua se termină, vreau să știi. Sunt mândru de tine. Da, ai auzit bine. Sunt mândru de tine pentru că ai luptat. Sunt mândru de tine pentru că nu ai renunțat. Sunt mândru de tine pentru că chiar și în cea mai adâncă întuneric m-ai căutat. Nu contează câte greșeli ai făcut astăzi. Nu contează de câte ori ai gândit rău sau ai spus ceva pe care l-ai regretat mai târziu. Dragostea mea nu depinde de performanța ta. Dragostea mea este necondiționată, neschimbată, veșnică. Aș vrea ca acum, în acest moment, să te oprești cu mine. Nu mai grăbi înainte. Nu începe să planifici deja ziua de mâine. Nu derula din nou și din nou greșelile de astăzi. Doar fii aici, cu mine, în această tăcere sfântă. Lasă-mă să-ți arăt cât de blând sunt. Lasă-mă să-ți arăt cât de răbdător sunt. Lasă-mă să-ți arăt cât de adânc te iubesc. Îți amintești ce am spus prin slujitorul meu David? Mă culc și adorm în pace, căci numai Tu, Doamne, mă faci să locuiesc în siguranță. Această promisiune ți-a fost adresată ție. Ție, care citești acum aceste rânduri. Ție, care tânjești atât de mult după somn liniștit. Ție, care ai dori atât de mult să simți acea pace profundă care întrece orice înțelegere. Dar poate te întrebi, cum? Cum aș putea găsi pace când gândurile mele se dezlănțuie ca o furtună în mine? Cum aș putea adormi liniștit când mâine este nesigur? Cum aș putea să mă odihnesc cu adevărat când atâtea probleme nerezolvate mă apasă? Copilul meu, iată răspunsul meu, pune-le pe mine, așează-le înaintea mea. Știu că e greu să dai drumul, știu că simți că dacă nu păzești vigilent aceste gânduri, totul se va dezlănțui, dar aceasta este o minciună. Aceasta este frica care vorbește, nu adevărul. Adevărul este acesta: eu nu dorm, eu nu ațipesc. Când tu dormi, eu veghez. Când tu dai drumul, eu am preluat. Când tu îți odihnești trupul și sufletul, eu lucrez. De câte ori ai experimentat deja că dimineața ți-au venit în minte soluții la care seara nu te-ai gândit? Aceasta nu este întâmplare. Eu am lucrat noaptea, în timp ce tu dormeai.
Eu am aranjat lucrurile în tăcere, în timp ce tu te odihneai. Copilul meu, acum aș vrea să trecem împreună prin ziua ta. Nu ca să te acuz, ci ca să te curăț. Nu ca să îți provoc rușine, ci ca să te eliberez. Gândește-te înapoi la ziua de astăzi. Ce a fost aceea care te-a atins cu adevărat? Care a fost acel moment când ai simțit că sunt cu tine? Poate mirosul primei cafele de dimineață, care ți-a reamintit că fiecare zi este un dar. Poate un cuvânt bun de la cineva prin care ți-am trimis un mesaj. Poate cântecul unei păsări, o rază de soare, un zâmbet neașteptat. Vezi, sunt acolo și în cele mai mici lucruri. Îți vorbesc în mii de feluri, dacă doar asculți cu inima deschisă. Dar știu că aceste voci sunt adesea acoperite de zgomot, de grabă, de griji. De aceea, această oră de seară este atât de importantă. Aici, în tăcere, poți auzi din nou vocea mea. Aici, în sanctuarul singurătății, poți să mă întâlnești din nou. Și acum gândește-te, pentru ce poți fi recunoscător astăzi? Chiar dacă a fost o zi grea, sunt sigur că vei găsi un motiv pentru mulțumire. Viața pe care ți-am dat-o, aerul pe care îl poți respira, cei dragi care te înconjoară, mâncarea care ți-a hrănit astăzi trupul, căminul unde poți să îți apleci capul. Toate acestea sunt darurile mele pentru tine. Mulțumirea este un lucru minunat, copilul meu. Nu numai că îmi aduce mie slavă, dar îți schimbă și ție inima. Când privești la viața ta cu o inimă recunoscătoare, observi binele chiar și în mijlocul răului. Când mulțumești pentru cel mic, înveți să te bucuri și de cel mare. Când recunoști darurile mele, experimentezi prezența mea. Lasă-mă să te ajut acum să mulțumești. Spune cu mine: Tată Ceresc, îți mulțumesc că ai fost astăzi cu mine. Îți mulțumesc că nu m-ai părăsit nici în mijlocul greutăților. Îți mulțumesc pentru fiecare respirație a mea, pentru fiecare clipă a mea. Îți mulțumesc pentru familia mea, pentru prietenii mei, pentru oamenii pe care i-ai pus în viața mea. Îți mulțumesc și pentru provocări, pentru că prin ele pot crește. Îți mulțumesc și pentru dureri, pentru că prin ele mă pot apropia de tine. Îți mulțumesc pentru această zi, cu toate bucuriile și întristările ei. Și acum, copilul meu, permite-mi să vorbim despre ceea ce poate apasă inima ta. Despre acele lucruri pe care le-ai făcut greșit astăzi. Despre acele cuvinte pe care nu ar fi trebuit să le rostești. Despre acele gânduri care nu au venit de la mine. Știu că le-ai purtat toată ziua. Știu că sufletul tău este apăsat acum de vinovăție. Dar ascultă, am venit să port păcatele tale. Fiul meu, Iisus, a plătit deja prețul pentru ele. Pe cruce, când și-a dat ultima suflare, a spus: s-a săvârșit. Aceasta înseamnă că nu există niciun păcat pe care nu ți-l pot ierta. Nu există nicio greșeală pe care nu o pot îndrepta. Nu există nicio întuneric pe care lumina mea nu o poate împrăștia. Dar pentru aceasta trebuie să participi și tu. Trebuie să le aduci înaintea mea. Trebuie să le mărturisești. Nu pentru că nu aș ști deja ce este în inima ta, știi bine că văd totul, ci pentru că mărturisirea are putere vindecătoare pentru tine. Când rostești ce ai făcut greșit, când îți recunoști greșelile, în acel moment ele nu mai domnesc asupra ta. În acel moment devii liber. În prima epistolă a lui Ioan, în primul capitol, versetul 9, ți-am dat această promisiune: dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept ca să ne ierte păcatele și să ne curățească de orice nelegiuire. Acestea nu sunt cuvinte goale, copilul meu. Aceasta este o promisiune vie. Acesta este cuvântul meu și cuvântul meu nu se întoarce gol. Așa că spune-mi despre nerăbdarea pe care ai simțit-o astăzi. Spune-mi despre amărăciunea pe care o porți în inima ta. Spune-mi despre mânia pe care o hrănești. Spune-mi despre judecata cu care i-ai privit pe ceilalți. Spune-mi despre egoismul care te-a condus. Nu te voi acuza, nu te voi respinge, te voi asculta cu dragoste și cu dragoste îți voi ierta. Și știi ce se întâmplă când îți mărturisești sincer păcatele? Cade o povară uriașă de pe umerii tăi. Vinovăția care te apăsa se risipește. Rușinea care te înlănțuia încetează. În locul ei te umple pacea. În locul ei se revarsă bucurie în inima ta.
În locul ei primești un nou început. Dar mai este ceva, copilul meu. Așa cum eu îți iert ție, tot așa trebuie și tu să ierți altora. Știu că aceasta este poate cel mai greu. Știu că există oameni care ți-au provocat durere, care au fost nedrepți cu tine, care te-au rănit, te-au trădat, te-au respins. Și știu că doare. Văd rănile pe care le-au lăsat în tine. Dar ascultă-mă, iertarea nu înseamnă că ceea ce au făcut este în regulă. Nu înseamnă că trebuie să uiți sau că nu a durut. Iertarea înseamnă că dai drumul. Înseamnă că îi eliberezi la judecata mea. Înseamnă că nu te vei răzbuna tu, ci vei încredința mie cauza. Când păstrezi mânia, este ca o otravă care ucide încet în tine tot ce este frumos. Îți ia bucuria, îți ia pacea, îți ia libertatea. Dar când ierți, tu însuți devii liber. Nu ierți pentru binele lor, ierți pentru binele tău. Pentru că iertarea nu este altceva decât vindecarea propriului tău suflet. Îți amintești ce a învățat fiul meu când le-a împărtășit ucenicilor rugăciunea Tatăl nostru? Și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Aceasta nu este o condiție, copilul meu, aceasta este o legătură. Cum ierți tu, așa vei experimenta și puterea iertării mele. Așa că acum, în acest moment sfânt, te rog, gândește-te la cei pe care trebuie să-i ierți. Poate soțul sau soția ta, care te-a rănit astăzi. Poate un prieten care a cauzat dezamăgire. Poate un membru al familiei care provoacă durere în tine de mult timp. Poate pe tine însuți, pentru că te judeci atât de dur. Sau poate, și este greu să spun acest lucru, poate și pe mine, pentru că simți că te-am dezamăgit. Copilul meu, oricine ar fi, acum iartă, nu emoțional, aceea va veni mai târziu, ci prin voință. Hotărăște că ierți, rostește, Doamne, iert această persoană care mi-a cauzat durere. Lasă plece mânia, lasă plece amărăciunea, lasă plece dorința de răzbunare. În mâinile tale pun pe ea și situația, vindecă inima mea și ajută-mă să trăiesc liber. Și dacă ești cu mine până aici în această rugăciune, dacă simți cum lucrează în tine Duhul meu Sfânt, aș vrea să împărtășești acest mesaj cu cineva care de asemenea are nevoie de el. Scrie un amin sau distribuie acest videoclip ca și altcineva să se întărească în seara aceasta. Pentru că știi, copilul meu, nu ești aici din întâmplare. Și nici nu este întâmplare că citești aceste rânduri. Eu te-am condus aici ca să mă întâlnești și ca prin tine și alții să mă poată întâlni. Acum să vorbim despre acele griji care te apasă, despre acele îngrijorări care nu te lasă să dormi, despre întâlnirea de mâine care te umple de teamă, despre examinarea medicală al cărei rezultat îl aștepți, despre dificultățile financiare care amenință, despre conflictele familiale care par de nerezolvat, despre îngrijorarea pentru copiii tăi care te însoțește constant. Copilul meu, ascultă-mă, eu știu ce va fi mâine. Văd ce te așteaptă. Și faptul că nu-ți dezvălui fiecare detaliu nu înseamnă că nu-mi pasă de tine. Tocmai dimpotrivă. De aceea nu vezi imaginea completă ca să ai încredere în mine, ca să crezi că am planuri bune cu tine. În cartea profetului Ieremia, în capitolul 29, versetul 11 am spus: Căci eu știu gândurile pe care le am cu privire la voi, zice Domnul, gânduri de pace și nu de nenorocire, ca să vă dau un viitor și o nădejde. Aceasta nu a fost spusă doar celor care erau în captivitatea babiloniană. Aceasta este spusă și ție. În seara aceasta, aici și acum, poți avea încredere în mine, copilul meu. Poți avea încredere în mine în privința zilei de mâine. Poți avea încredere în mine cu acele lucruri pe care nu le înțelegi. Poți avea încredere în mine chiar și atunci când totul pare să meargă împotriva planurilor tale. Pentru că eu sunt bun, eu sunt credincios. Și eu niciodată, dar niciodată nu te voi părăsi. Știi care este problema? Că tu vrei să controlezi totul. Vrei să-ți conduci împrejurările. Vrei să știi ce se va întâmpla. Vrei să te asiguri că totul va merge cum ți-ai imaginat. Dar, copilul meu, aceasta este epuizant. Aceasta este imposibil. Aceasta te aruncă în sclavie. În schimb, lasă-mi mie, lasă-mi controlul, lasă-mi poverile, lasă-mi ziua de mâine. Apostolul meu Petru,
în prima sa epistolă, în capitolul 5, versetul 7 a scris: aruncați asupra lui toată îngrijorarea voastră, căci el însuși îngrijește de voi. Vezi? Îmi pasă de tine. Îmi pasă mai mult de tine decât îți pasă ție de tine însuți. O grijă mai profundă decât ți-ai putea oferi vreodată singur. Așa că imaginează-ți acum că ești aici cu mine. Imaginează-ți fizic că stăm împreună și înaintea ta este un coș mare. În acest coș aș vrea ca acum să pui acele griji care te apasă, una câte una, încet, conștient. Pune în el lista sarcinilor de mâine. Nu trebuie să le gândești noaptea. Dimineața îți voi reaminti din nou ce trebuie să faci. Pune acolo îngrijorările tale de sănătate. Eu sunt vindecătorul tău. Pune acolo poverile tale financiare. Eu sunt îngrijitorul tău. Pune acolo durerile tale relaționale. Eu sunt pacea ta. Pune acolo vinovăția trecutului și teama de viitor. Eu sunt prezentul tău. Și pe măsură ce așezi aceste poveri înaintea mea, simte cum cad de pe umerii tăi. Simte cum devii mai ușor. Simte cum tensiunea părăsește încet fiecare articulație a ta. Aceasta este ceea ce vreau să îți dau. Această libertate, această ușurință. Fiul meu Iisus a spus în Evanghelia după Matei, în capitolul 11, versetele 28 și 29. Veniți la mine, toți cei osteniți și împovărați, și eu vă voi da odihnă. Luați jugul meu asupra voastră și învățați de la mine, căci eu sunt blând și smerit cu inima și veți găsi odihnă pentru sufletele voastre. Această promisiune este valabilă și în seara aceasta. Vino la mine cu oboseala ta. Vino la mine cu poverile tale și eu îți voi da odihnă. Acum să rămânem în tăcere pentru un moment. Nu trebuie să spui nimic. Nu trebuie să ceri nimic. Doar fii aici cu mine. Lasă dragostea mea să te îmbrățișeze. Lasă pacea mea să te înconjoare. Lasă prezența mea să te umple. Tăcerea are putere vindecătoare, copilul meu. În tăcere auzi cel mai profund vocea mea. În tăcere simți cel mai bine apropierea mea. În tăcere găsești acea liniște care întrece orice înțelegere. Așa că acum respiră adânc. La fiecare inspirație, gândește-te că dragostea mea curge în tine. La fiecare expirație, gândește-te că tensiunea te părăsește. Respiră cu mine. Încet, liniștit. Simte cum corpul tău se relaxează. Simte cum mintea ta se liniștește. Simte cum inima ta găsește împăcare. Sunt aici. Întotdeauna sunt aici. Și niciodată nu te voi lăsa singur. Poate simți acum lacrimi în ochii tăi. Lasă-le să curgă. Lacrimile curăță. Lacrimile vindecă. Lacrimile eliberează. Nu trebuie să fii puternic înaintea mea. Nu trebuie să fii perfect. Vino așa cum ești. Rupt, epuizat, nesigur. Te iubesc la fel de mult ca atunci când ești puternic. Știi care este diferența între mine și oameni? Oamenii, adesea, iubesc pentru performanță. Te iubesc pentru ceea ce faci, ce realizezi, cum ești. Dar dragostea mea nu este așa. Dragostea mea nu depinde de ceea ce faci sau nu faci. Te iubesc pentru că existi. Te iubesc pentru că ești al meu. Te iubesc pentru că te-am creat pe tine. Și datorită acestei iubiri, nu ai putea face nimic care să schimbe dragostea pe care o simt pentru tine. Nu ai putea coborî atât de adânc încât să nu te pot ridica. Nu ai putea merge atât de departe încât să nu te pot aduce înapoi. Pentru că dragostea mea este perseverentă, credincioasă și veșnică. Acum, pe măsură ce ne apropiem de orele mai adânci ale nopții, aș vrea să trecem împreună și prin dimineața de mâine. Când te vei trezi, nu întinde mâna mai întâi după telefon. Nu gândi mai întâi la griji, ci deschide ochii și spune: îți mulțumesc, Doamne, pentru această zi nouă. Îți mulțumesc că m-ai protejat prin noapte. Îți mulțumesc pentru un nou început. Pentru că vezi, copilul meu, fiecare dimineață este un nou început. Fiecare dimineață este o milă proaspătă. În plângerile lui Ieremia, în capitolul 3, versetul 23 citești: în fiecare dimineață ele se înnoiesc, mare este credincioșia ta. Nu contează cum a fost ieri, nu contează ce greșeli ai făcut. Dimineața primești o nouă șansă. Dimineața poți începe din nou. Și când te vei ridica din pat, vreau să știi,
merg cu tine. Merg cu tine în bucătărie când îți pregătești micul dejun. Merg cu tine în baie când te pregătești pentru zi. Merg cu tine la ușă când pleci la muncă. Sunt cu tine în fiecare pas al tău, în fiecare cuvânt al tău, în fiecare gând al tău. Nu ești singur, copilul meu. Niciodată nu ești singur, nici măcar când așa simți, nici măcar când nu simți, nici măcar când nu vezi. Eu sunt acolo, întotdeauna sunt acolo. Și când în cursul zilei de mâine vor veni greutăți, și știi că vor veni, amintește-ți de acest moment. Amintește-ți de ceea ce ai simțit în seara aceasta. Amintește-ți că am fost cu tine, pentru că aceeași prezență care te înconjoară acum va fi cu tine și mâine. Aceeași dragoste care te umple acum te va hrăni și mâine. Aceeași putere care te întărește acum te va purta și mâine. Psalmul 23 îl cunoști cu siguranță. Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă. Chiar dacă ar fi să umblu prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, căci tu ești cu mine. Copilul meu, și mâine vei fi cu mine, și în mijlocul provocărilor vei fi cu mine. Și eu te voi conduce, te voi proteja, voi avea grijă de tine. Acum lasă-te și mai adânc, lasă-te și în lumea viselor tale, pentru că știi, adesea îți vorbesc și prin visele tale. Lui Iosif i-am dat vise care au salvat familia sa. Lui Daniel i-am dat vise care au influențat împărății. Și ție pot să-ți dau vise care conduc, mângâie, arată direcția. Înainte de a dormi, spune-mi: Doamne, sunt deschis ca să-mi vorbești și prin visele mele. Dacă este ceva ce trebuie să știu, arată-mi. Dacă este ceva ce trebuie să înțeleg, lămurește-mi. Vorbește-mi într-un limbaj pe care îl înțeleg. Și când te vei trezi dimineața, înainte de a-ți uita visele, gândește-te la ele, notează-le dacă simți așa, roagă-te asupra lor, pentru că poate poartă un mesaj pentru tine. Dar mai presus de toate, copilul meu, să știi, și noaptea este teritoriul meu. Întunericul nu este inamic, tăcerea nu este amenințătoare, noaptea este sanctuarul unde corpul tău se reînnoiește și sufletul tău se reîncarcă. Noaptea este timpul când lucrezi în tine în moduri pe care ziua nu le-aș putea face. În timp ce corpul tău doarme, eu îți aranjez gândurile. În timp ce mintea ta se odihnește, eu îți vindec rănile. În timp ce sufletul tău se liniștește, eu te pregătesc pentru mâine. Așa că nu te teme de noapte. Nu considera somnul o pierdere. Consideră-l un dar pe care l-am dat ca să te reînnoiești. Și dacă din întâmplare te trezești în mijlocul nopții, nu te îngriji. Nu începe imediat să te gândești la grijile tale. În schimb, întoarce-te la mine. Spune: Iată-mă, Doamne, poate vrei să-mi vorbești? Poate este cineva pentru care trebuie să mă rog? Poate doar vrei ca să simt prezența ta tăcută? Pentru că, vezi, orele nopții sunt deosebit de sfinte. Când lumea doarme, noi doi putem fi treji. Când toți ceilalți sunt cufundați în vise, noi ne putem întâlni în realitate. Aceste ore pot fi cele mai intime momente ale noastre. Îți amintești de regele David? A scris în Cartea Psalmilor, în Psalmul 63. Îmi aduc aminte de tine în patul meu, cuget la tine în timpul străjilor nopții, căci tu ai fost ajutorul meu și sub umbra aripilor tale strig de bucurie. Vezi? Chiar și în orele nopții se gândea la mine, chiar și în întuneric gândea la mine. Și tu poți face la fel, copilul meu. Când nu dormi, nu lupta împotriva, nu te forța. În schimb, folosește acest timp ca să fii cu mine, să spunem împreună o rugăciune de mulțumire, să ne gândim împreună la cei pentru care te rogi, să tăcem împreună și doar să ne bucurăm de compania unul altuia. Dar acum, în acest moment, aș vrea cu adevărat să te pregătești pentru somn. Lasă telefonul deoparte, stinge lumina, culcă-te confortabil, lasă toate grijile zilei, toată tensiunea, toate poverile. Imaginează-ți că îngerii mei te înconjoară și ei veghează asupra ta, îți păzesc somnul, îți protejează pacea, țin răul departe, pentru că le-am poruncit, veghează asupra ta pe toate căile tale. Acum, în timp ce capul tău se odihnește pe pernă,
Gândește-te că aceeași putere care susține universul, aceeași dragoste care a murit pe cruce pentru tine, aceeași credincioșie care se înnoiește în fiecare dimineață, toate acestea te înconjoară în acest moment. Simte cum mâna mea se odihnește pe capul tău, simte cum te umple binecuvântarea mea, simte cum te înconjoară pacea mea. Domnul să te binecuvânteze și să te ocrotească, Domnul să facă să lumineze fața Lui peste tine și să se îndure de tine, Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pace. Aceasta este binecuvântarea mea pentru tine în seara aceasta. Aceasta este ceea ce vreau să pun în inima ta. Pace. Pace profundă, de neînțeles, care întrece orice înțelegere. O pace care nu depinde de împrejurări, o pace care supraviețuiește furtunilor, o pace care izvorăște din prezența mea. Copilul meu, aș vrea să știi, mâine dimineață, când te vei trezi, vei fi diferit. Poate nu vei simți imediat, poate nu va fi spectaculos, dar ceva se schimbă în tine de fiecare dată când petreci timp cu mine. Ceva se vindecă, ceva se reînnoiește, ceva se transformă, pentru că aceasta este promisiunea mea pentru tine. Cei ce se încred în Domnul își înnoiesc puterea, iau aripi ca vulturii, aleargă și nu obosesc, umblă și nu ostenesc. Și tu vei fi așa, copilul meu. Pe măsură ce ai încredere în mine, pe măsură ce petreci timp cu mine, pe măsură ce te scufunzi în prezența mea, puterea ta se va reînnoi. Și acum, înainte de a te lăsa complet să dormi, vreau să-ți mai spun ceva. Vreau să te rog de ceva. Mâine, când te vei trezi și vei experimenta pacea mea, când vei simți că într-un fel pornește altfel ziua, împărtășește și altora acest dar. Spune-le că m-ai întâlnit în seara aceasta. Spune-le cum ai găsit liniște. Spune-le că sunt aici pentru toți ei și îi aștept cu dragoste. Pentru că știi, copilul meu, sunt atât de mulți oameni care nu știu asta. Atât de mulți obosiți, epuizați, care și-au pierdut speranța. Și poate tocmai prin tine pot ajunge la mine. Nu trebuie să ții discursuri mari. Nu trebuie să fii teolog. Doar spune ce ai experimentat. Doar împarte ceea ce ai primit. Doar arată ce s-a întâmplat cu tine. Pentru că cea mai autentică mărturie este întotdeauna experiența personală. Așa că te rog, nu păstra acest dar doar pentru tine. Împărtășește-l, transmite-l mai departe. Fii canalul meu prin care și alții pot ajunge la pacea mea. Fii lumina care strălucește în întunericul altora. Fii speranța care arată și altora calea. Și acum, dragul meu copil, a venit timpul. Timp să dormi, timp să dai drumul, timp să te odihnești în brațele mele. Știu că e greu. Știu că ești obișnuit să ai controlul, dar ai încredere în mine. Permite-mi să veghez asupra ta în noaptea aceasta. Dorm, dar inima mea este trează, cum citești în Cântarea Cântărilor. Și inima mea este trează pentru tine. În timp ce tu dormi, eu veghez. În timp ce tu te odihnești, eu lucrez. În timp ce te reînnoiești, eu îți pregătesc ziua de mâine. Culcă-te în pace, copilul meu. Culcă-te știind că sunt cu tine. Culcă-te având încredere în mine. Și dimineața, când te vei trezi, amintește-ți, o zi nouă, o milă nouă, noi oportunități te așteaptă. Te iubesc, copilul meu, atât de profund, atât de infinit, atât de necondiționat. Nu trebuie să faci nimic ca să meriți. Nu trebuie să realizezi nimic ca să câștigi. Doar acceptă, doar lasă-mă să te iubesc, doar odihnește-te în dragostea mea. Noapte bună, dragul meu copil. Dormi în pace, dormi în siguranță, dormi știind că ești comoara mea prețioasă, copilul meu frumos, bucuria și fericirea mea. Amin.